Bun găsit, dragi prieteni, la o nouă emisiune, o emisiune inedită în care m-am gândit, poate săptămânal, să vă ofer informații despre ce vă așteaptă în săptămâna respectivă, în săptămâna în curs, din punct de vedere al sincronicităților de care puteți avea parte sau nu, evident, după cum puteți proceda fiecare în funcție de cât înțelegeți, cât puteți să faceți și abordarea voastră proprie asupra lucrurilor cu care vă confruntați ca fiecare. Și pentru că m-am gândit să structurez într-un anumit fel, vă pot oferi următoarele detalii. Voi structura acest, hai să spunem, această etalare a sincronicităților pe elementele zodiacale, adică elementele de foc, berbec, leu, săgetător, cele de pământ, taur, fecioară, capricorn, cele de apă, rac, scorpion, pești și cele de aer, gemeni, balanță, vărsător, astfel încât fiecare categorie, pentru că este bazată pe elementul comun respectiv, are cam aceleași sincronicități sau eventuale sincronicități, depinde dacă voi le veți folosi și le veți recunoaște, iar pentru fiecare dintre cele trei zodii ale fiecărui element voi folosi din oracolul social trei cărți pentru a deosebi, să spunem, ce se întâmplă săptămâna următoare berbecului, ce se întâmplă apoi leului și ce se întâmplă săgetătorului și așa pentru fiecare categorie zodiacală care este legată de elementul respectiv. Și ca să nu pierdem timpul, să pornim în această nouă aventură a sincronicităților. Voi extrage acum din acest oracol al sincronicităților o carte pentru semnele berbec, leu, săgetător și ca să vedem despre ce este vorba pentru nativii acestei zodii sau acestor zodii, inclusiv pentru cei care au ascendentul, luna sau nodul nord într-unul din aceste trei semne, berbec, leu sau săgetător. Cu ce sincronicități vă veți întâlni sau puteți să vă întâlniți dacă sunteți atenți, evident. Iată, au căzut două cărți, le voi lua ca atare. Prima dintre ele este, de fapt, doar una, pentru că asta este regula. Vorbim despre această carte Go It Alone, deci mergi de unul singur sau mergi tu însuți. Și avem patru tipuri de caracteristici: be more self-sufficient, fi mai mult decât autosuficient, adică să vă ocupați, de exemplu, de propria persoană, de exemplu, dacă sunteți în postura în care trebuie să rezolvați anumite lucruri care țin doar de persoana voastră, apoi take time for yourself, acordați-vă mai mult timp și pentru voi și vă it's okay to say no to others, deci este ok să mai spuneți și nu din când în când celorlalți și let go of dependencies. Deci este foarte important pentru voi nativii berbec, leu, săgetător să vă conștientizați dependențele și să puteți să reușiți cumva să vă depășiți aceste bariere de tipar comportamental. După cum vedeți, este o imagine contemplativă, da? Deci avem acolo o cifră 1, un nou început. Este foarte important pentru voi să înțelegeți despre ce este vorba și să vedem pentru berbeci care este conotația lumească a acestor sincronicități, cu ce vă veți întâlni săptămâna următoare din punctul ăsta de vedere. Pe partea lumească a lucrurilor, evident, mediul social, da? Indiferent că este vorba despre viața de familie,
jobul, nu știu, relațiile, timpul liber, investiții financiare, orice fel de activitate. Este vorba de unul dintre domeniile de viață unde poate să apară o sincronicitate care vă poate aduce beneficiile cuvenite. Iată, avem această carte cu Jupiter și Mercur, deci vorbim despre intelect, chestiuni legate de documente, de dezvoltarea strategiei de comunicare. Ai de făcut niște alegeri, dragă berbecule, chipzuiește și alege bine pentru că te așteaptă ceva foarte important. Și este evident că, după cum vedeți voi aici, încrucișarea asta de linii de tren este esențialmente necesar să înțelegi că ai de ales direcția în care vei merge. Să trecem acum la categoria leilor, da? La cei născuți în acest semn, cei care au ascendentul sau luna sau nodul lor în acest semn, să vedem pentru voi, dragi lei, ce urmează ca sincronicități pentru săptămâna ce vine, da? Săptămâna care începe pe 20 noiembrie. Avem această carte, iarăși foarte interesant și la voi, tot Jupiter și Mercur, da? Tot chestiuni legate de documente, de comunicare, de strategie, de chestiuni legate de activitatea profesională, de moralitate, de înțelegerea mai profundă a acestor chestiuni ale vieții de zi cu zi. Bazează-te doar pe ceea ce știi, dragă leule, și folosește ceea ce știi pentru propria evoluție și prosperitate. După cum vezi acolo în imagine, este un raft plin de cărți, deci înseamnă informații. Trebuie să lucrezi cu informația, iar din punctul acesta de vedere, sincronicitățile apar în ceea ce privește capacitatea ta de a face lucrurile. Vei avea o conjunctură favorabilă, exact ca și la berbec. De exemplu, la berbeci veți ști să alegeți macazul corect, iar voi, lei, veți ști să alegeți, cum s-ar spune, cartea care vă cheamă din raft, adică veți avea parte de o sincronicitate care are legătură cu jobul, în primul rând, da? Apoi, și cu persoanele tinere, evident că fiind vorba de Mercur înseamnă și persoane tinere. Și pentru cei din Săgetător avem luna neagră și semnul Taurului, deci vorbim despre chestiuni care apar în viața voastră săptămâna următoare legate de posesiuni, de lucruri materiale, de investiții, de bani, de posesivitate ca atitudine față de partener. Unele situații, lucruri și persoane vă ispitesc, dragi săgetători, atenție la ce și cum alegeți, da? Deci țineți că aveți toate trei zodiile de foc, go it alone, deci trebuie să vă descurcați singuri în această perioadă 27 noiembrie. Și este foarte important, deci exact cum vă face poftă o gogoașă sau ceva dulce pe care vă cad ochii instantaneu, așa, dintr-o dată, atenție la decizii, da? Pentru că luna neagră în Taur înseamnă ispită din perspectivă materială. Să vedem acum pentru zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, ce sincronicități apar în săptămâna 20-27 noiembrie pentru a putea vedea în ce măsură și în ce fel trebuie să vă descurcați și cum să abordați lucrurile. Iată, a ieșit o carte, Earth Angel, foarte interesant. Deci, cumva, sincronicitățile au legătură cu conexiunea voastră cu divinitatea, dar și cu felul în care voi vă înțelegeți locul în lume, da? Poate fi o sincronicitate legată de înțelesul menirii voastre, de participarea la anumite lucruri care au legătură cu spiritualitatea, cu religia, cu credința, cu
propagarea unor învățături spirituale, participarea în cercuri spirituale, la webinarii, la seminarii de acest fel. E vorba de a fi cât mai practici. E foarte posibil să întâlniți persoane în săptămâna următoare din calea afară de binevoitoare, care surprinzător vă dau o mână de ajutor fără să vă ceară absolut nimic în schimb. Pot fi persoane prin care se transmit mesaje de la divinitate, dar atenție! Deci avem Divine Messenger, da? Și mai avem apoi Devil in Disguise și Pure at Heart. Deci veți avea de-a face cu situații ambigue, puțin încălcite, adică unele persoane pe care le veți vedea s-ar putea să gândiți despre ele, o fi ok, nu e ok, vrea să mă ajute sau vrea să mă păcălească. Deci este foarte important să acordați atenție la impactul dintr-o anumită relație, da? Cu care vă veți întâlni sau reîntâlni, sau relații cu care sunteți deja obișnuiți, cu cineva care într-o formă sau alta vă dă o mână de ajutor sau din contră poate să vă ispitească cu o promisiune care nu are acoperire. Și chiar și în sensul ăsta negativ există o sincronicitate cu care aveți de-a face, pentru că acea sincronicitate vă ajută pe voi să ieșiți dintr-o conjunctură nefavorabilă, să treceți la mustață pe lângă un eventual eșec pe care nu vi-l doriți. Să vedem pentru Taur din oracolul social care este elementul care vine în completarea sincronicității. Da? Iată, avem un mesaj, este vorba de sincronicități care vă arată vouă partea mai puțin plăcută a vieții, Luna Neagră și Neptun, aveți blocaje în aură, e posibil să aveți blocaje în aură, influențe negative din partea altor persoane. Deci, în săptămâna care vine, veți avea parte de anumite conjuncturi în care divinitatea vă scoate în cale acele persoane care pot fi niște lecții totuși pentru voi, în sensul în care vă dă de înțeles vouă taurilor și cei care aveți ascendentul Luna sau Nodul Nord în acest semn, vă dă de înțeles că există ceva și la voi, da? Un blocaj, o stagnare de energii și apariția unei astfel de persoane poate să semnaleze faptul că într-adevăr trebuie să recunoașteți acest lucru în structura voastră și să luați măsurile necesare pentru a rezolva cu bine un astfel de aspect care ține de evoluția voastră personală. Să vedem pentru Fecioare ce răspuns de oracolul social în raport cu sincronismele cu care o veți întâlni săptămâna următoare. Ok. Te rog să-mi dai răspunsul. Și pentru cei din zodia Fecioară, cei cu ascendentul Luna sau Nodul Nord în acest semn de analiză. Ok. Deci înseamnă că dacă se lasă un pic așteptat, este foarte important în momentul, având în vedere că persoanele trimise în calea voastră pot fi din lumină sau din întuneric. Și atunci pentru voi este fundamental să știți cu ce aveți de a face exact. Iată, Luna în semnul Berbecului, care înseamnă respectarea unor principii proprii. Cheltuieli personale, satisfacții și bucurii, savurează momentele bune. Deci vorbim despre lucruri pe care trebuie să le respectați pentru propria voastră conduită. Puteți să vă destindeți suficient de
mult în săptămâna care vine, pentru că persoanele care vin către voi sunt dinspre lumină. De ce? Pentru că vă aduc satisfacții și bucurii. Pot fi persoane care să participe, să contribuie împreună cu voi la acest capitol financiar. Poate discutați împreună cu persoane apropiate despre resurse financiare, despre potențial în acest sens, poate proiecte noi pe care să le puneți la cale, pentru că Luna în Berbec înseamnă propunere de inițiative și, în ultimul rând, e foarte posibil ca împreună cu persoane apropiate să savurați momente foarte plăcute, poate în intimitate, poate undeva la o cafea, sau o plimbare foarte plăcută în natură sau orice chestie de genul ăsta care chiar vă face plăcere și vă aduce un plus de vigoare. Să vedem pentru Capricorn ce răspuns dă oracolul social în ceea ce privește sincronicitățile care vă așteaptă în săptămâna 20-27 noiembrie. Iată, avem această carte foarte interesantă, Luna și semnul racului. Fii atent sau atentă la semnalele subconștientului tău, eliberează-te de propriile tale frici. Deci, e vorba de această parte a mesajului Pure at Heart. Deci este cazul voi, Capricornilor, să vă purificați, să vă detoxifiați, să fiți atenți la cine vine spre voi în perioada aceasta, pentru că pot fi persoane care să vă declanșeze așa ca un trigger niște amintiri de demult care pot să aibă legătură cu starea voastră, cu tonusul personal și cu niște lucruri din trecut pe care fie n-ați mai apucat să le rezolvați sau au rămas cumva acolo în expectativă, cu promisiunea că se pot rezolva într-o zi. Pe de altă parte, vorbim despre faptul că subconștientul e chiar corpul fizic, deci aveți mare grijă la felul în care vă îndepliniți sarcinile în perioada următoare și la mesajele pe care le primiți prin intermediul unor persoane, a unei discuții, a unei întâmplări pe care poate o vedeți pe stradă și nu trebuie neapărat să fiți voi implicați sau să participați în chestiunea respectivă, doar vi se arată. Mergem acum mai departe la Gemeni, Balanță, Vărsător, deci la semnele de aer, să vedem pentru săptămâna 20-27 noiembrie ce sincronicități vă așteaptă și pe voi. Să vedem despre ce este vorba pentru aceste semne de aer și cei care au evident ascendentul, luna sau nodul nord în Gemeni, în Balanță sau în Vărsător. Și pentru voi să lasă un pic așteptat mesajul pentru sincronicități, ceea ce înseamnă că aveți de parcurs o săptămână poate plină, poate interesantă, poate chiar provocatoare, de ce nu? Și care ar trebui să vă mobilizeze astfel încât să fiți mai atenți la detalii. Iată, în sfârșit aici o carte, Destiny, wow, 12-12, destinul, da? Fate, soartă, apoi free will, liber arbitru, purpose, scop și divine intervention. Deci, pentru voi, nativii semnelor de aer, indiferent că este Gemeni, Balanțe sau Vărsători, e vorba de cel puțin o sincronicitate în săptămâna care urmează, care are legătură cu modul în care viața voastră se desfășoară, destinul, da? Vorbim despre scop, despre felul în care vă folosiți liberul arbitru, despre soartă, despre destin, despre credință. Și poate există în săptămâna care urmează pentru majoritatea dintre voi
Gemeni, Balanțe, Vărsător, cel puțin o situație în plan personal care să poarte amprenta intervenției divine. Se întâmplă ceva. Sunteți scoși dintr-o conjunctură foarte grea sau care poate să vă afecteze prestigiul sau poziția socială. Să vedem așadar pentru gemeni care este din oracolul social mesajul ce completează felul în care se va desfășura sincronicitatea și în mod cumva particular, ca să spunem așa, în ce sens va fi această sincronicitate, în care domeniu, în ce privință. Ok, te rog să-mi dai răspunsul pentru gemeni. Iată, foarte interesant, Mercur și semnul peștilor. Ai gemenii, da? Aveți acces la comunicarea cu lumea spiritelor și la contactul cu ghidul tău spiritual. Poate fi, de exemplu, și o conexiune foarte bună cu propriul sine spiritual, cu vocea conștiinței voastre. Mercur în pești înseamnă următorul lucru. Pot fi situații sau persoane prin care situații prin care treceți, persoane pe care le puteți întâlni sau la care vă este gândul, care vă determină cumva, pot fi și influențe din lumea spiritelor, care vă îndeamnă și vă determină cumva să nu mai spuneți celor din jur, cum faceți voi de obicei, despre cutare sau cutare chestie. Este important ca să vă faceți puțin ordine în minte și ceva mai multă liniște e necesară acolo, în mintea voastră, ca să puteți auzi răspunsurile așteptate pentru rezolvarea problemelor voastre. Vorbim aici despre încrederea în calea voastră. Deci veți avea, gemenilor, parte în săptămâna următoare de niște sincronicități care vă vor arăta mai bine decât până acum, cu toate că ați avut destule momente, vă va arăta calea mult mai bine sincronicitatea respectivă și veți înțelege în cele din urmă care este acel detaliu pe care trebuie să-l studiați și să-l analizați și să-l puneți în practică, evident, pentru a putea ieși din zona asta cenușie în care v-ați aflat până acum. Veți primi fără îndoială semne de la divinitate care o să vă încredințeze că sunteți doar la un pas de a reintra pe făgașul normal spre a vă îndeplini scopurile sau scopuri pentru perioada imediat următoare. Și este foarte important să înțelegeți că liberul vostru arbitru nu este doar această chestiune, fac ce vreau sau am propria mea voință și decid. Mai înseamnă să și cunoști și să acționezi în cunoștință de cauză. Să vedem pentru balanțe ce mesaj primiți, da? Și pentru cei care au ascendentul Luna sau Nodul Nord în acest semn relațional. Ce informație completează sincronicitatea pentru săptămâna următoare? Ok. Luna în semnul peștilor pentru voi, marea majoritatea balanțelor, va fi o săptămână plină de percepții, de vise, de situații bizare, de ce nu? Da? Luna în pești înseamnă mediumnitate. Poți primi mesaje în starea de vis, ai încredere în semnele divine pe care le primești pe timp de zi. Deci e vorba de, iarăși, mâna divinității care vă dă și vouă niște semne. Puteți avea, de exemplu, acel moment de sincronicitate cu Divinul în care pe ecranul interior al minții să aveți un flash despre o imagine care vă este trimisă de divinitate referitoare la ce aveți de făcut sau locul unde trebuie să ajungeți sau o chestie pe care trebuie să o înțelegeți mai bine decât credeați voi că ați înțeles-o până acum. Pentru că vă spun sigur că n-ați înțeles-o cum trebuie, pe de-a întregul. Iar această carte vorbește despre nevoia voastră în săptămâna 20-27 noiembrie de a fi
pe fază, de a fi pe lungimea de undă necesară, astfel încât să nu pierdeți această ocazie. Mergem la vărsători să vedem ce mesaj completează și pentru ei sincronicitatea în săptămâna următoare. Despre ce este vorba pentru vărsători. Ok, te rog să-mi dai un răspuns și pentru nativii acestui semn și cei care au ascendentul, luna și nodul nord în vărsători. Iată, avem această carte cu Venus în semnul Scorpionului, înseamnă plăceri, dar și inducere în eroare, păcăleli, aparențe care înșeală. Dependențe nesănătoase, relații toxice, atașamente, schimbă ceva în viața ta. Deci veți avea parte de niște momente când sunteți singuri, de exemplu, da? Mai ales că în perioada asta Venus este pe semnul balanței, voi vărsătorilor trebuie să scăpați cumva de niște obiceiuri nesănătoase, de niște atașamente, da? Față de unele persoane sau de atașamentele acelor persoane față de voi. Da? Vorbim despre schimbarea opticii în ceea ce privește felul în care voi simțiți, da? Ceea ce se întâmplă într-o relație și veți avea parte de o situație de sincronicitate astfel încât cumva va ieși la iveală un adevăr legat de o anumită persoană care, sau de anumite persoane care nu erau ceea ce credeați voi că erau. Da? Masca se dă jos sau pur și simplu cade și o să vedeți că ceea ce ați crezut voi a fost bazat pe nu neapărat o minciună sau o iluzie, ci pe un construct al unei imagini fabricate care nu era autentică, nu era reală. Mergem acum la cea de-a patra categorie, Rac, Scorpion, Pești, da? Semnele de apă. Să vedem ce sincronicități apar și pentru voi. Semne senzitive, semne perceptive, semne destul de sensibile, de emotive, de influențabile din anumite puncte de vedere. Te rog să-mi dai mesajul pentru semne de apă. Ce sincronism vor avea săptămâna viitoare în viața lor. Și la voi se lasă puțin așteptat mesajul. Este foarte important, mai ales că voi sunteți, iată, a ieșit, sunteți mult mai abili în contactul cu lumea subtilă decât celelalte zoni. The power of prayer, foarte frumos, puterea rugăciunii, da? Cu aceste cuvinte, a prayer is answered, make time for prayer, da? Apoi, your prayers are heard și offer a blessing. Deci, vorbim despre o rugăciune este ascultată, îi se răspunde, oferiți binecuvântare, o rugăciune este auzită și faceți-vă timp pentru a vă ruga. Poate pentru îndeplinirea unor chestiuni proprii personale, poate pentru sănătatea cuiva, poate pentru îndeplinirea unor scopuri materiale, financiare, lumești, lucruri care au legătură cu viața de familie, cu jobul, cu relațiile și așa mai departe. Să vedem pentru raci ce răspuns vine în completarea mesajului de sincronicitate. Vreau să-mi dai un răspuns pentru raci și cei care au ascendentul, luna sau nodul nord în acest semn de apă. Iată,
Soluția căutată este simplă. Deci soarele în semnul peștelor, apropo de credință, da? Meditează la rostul vieții, ai susținere și încredere, da? Deci vorbim despre nevoia de a vă scoate voi pe voi și vă exact, închipuiți-vă că vă dați în leagănul ăsta ca la țară, scrânciob, așa îi se spune în termen arhaic popular. Încercați să vă manifestați cât mai simplu posibil. Nu e vorba doar de modestie aici sau de smerenie sau de lucruri care trebuie să le faceți într-o manieră simplă. E vorba de simplitate propriu-zis. Încercați să vă simplificați viața. De altfel, soarele având legătură cu tatăl sau cu copiii, e posibil ca soluția la rugăciunea voastră să aibă legătură cu viața de familie, cu relația cu părintele de același gen sau gen opus, depinde dacă sunteți bărbați sau femei. Soarele este tatăl oricum, indiferent că ești bărbat sau femeie, sau relația voastră cu copiii. Ceva s-a întâmplat în viața voastră și în ultimul timp n-ați avut credința aia atât cât trebuie. Iar săptămâna 20-27 vine cu această sincronicitate în care veți veți fi împinși efectiv de viață să nu neapărat să rostiți o rugăciune sau să vă duceți la biserică, ci să vă schimbați atitudinea. Veți vedea că aveți nevoie să vă rugați la voi și la sursa din voi. Dumnezeu din voi, da? Dumnezeu este pretutindeni. Și o să vedeți că ceva se schimbă și în 24 până la 48 de ore anumite detalii din viața voastră capătă niște conotații mult mai bune. Să vedem acum pentru Scorpion ce răspuns primiți, dragilor, și cei care au ascendentul Luna sau Nodul Nord în acest semn. Despre ce fel de sincronicitate este vorba în săptămâna următoare și de care trebuie să vă ocupați. Da? Iată, Venus și Săgetătorul, Inel, căsătorie, celebrare, angajamente, jurăminte, îndeplinirea dorințelor. Veți avea parte și voi și mai ales că, de exemplu, ați face timp pentru rugăciune sau a te ruga, ține și de căsătorie, de celebrare, adică foarte mulți când sunt într-o relație înainte de căsătorie, poate în sinea lor se roagă să fie bine și să se ajungă la momentul acela pe care îl visează. E vorba de faptul că într-un fel sau altul, prin natura împrejurării, apropo de cartea sincronismelor, da? The Power of Prayer, veți avea parte de îndeplinirea unei dorințe pe care ați urmărit-o de mult să se împlinească. O dorință foarte importantă care poate să aibă legătură cu viața de familie, inelul, căsătorie, da? Cu relația de cuplu. De altfel, Venus în Săgetător înseamnă o spiritualizare a stării afective. Poate v-ați dorit ca să fiți înțeleși de către partenerul de cuplu sau de către cei din jurul vostru. În orice caz, sincronicitatea care se va întâmpla săptămâna următoare vă va schimba într-o bună măsură punctul de vedere asupra multor lucruri despre care credeați că sunt bătute în cuie. Să mergem acum și la semnul peștilor, să vedem și pentru dragii peștișori și cei care au ascendentul Luna sau Nodul Nord în acest semn de apă, ce informație vine în completarea mesajului sincronicității. Ok, se lasă și aici un pic așteptat, ceea ce înseamnă că pentru voi pești este și mai important decât la celelalte zodii de apă. Iată, a ieșit o carte, wow, luna, soarele în semnul leului, da? Care înseamnă poziție socială și succes. Este important acum să realizezi care este adevărata ta valoare. Prețuiește ceea ce ești și ceea ce ai. Deci exact ca această piatră prețioasă de pe inel, este vorba de faptul că veți avea parte în săptămâna aceasta, 20-27 noiembrie,
mai ales dacă v-ați ruga la divinitate să vi se împlinească vreun obiectiv, veți avea parte de ceva foarte, foarte important. Poate este o deschidere în conștiință care o să vă propulseze în acest nivel elevat în care vă veți da seama într-adevăr ce valoare aveți voi în lumea asta, în funcție de nivelul de evoluție pe care îl aveți, evident. Da? Și din punctul ăsta de vedere, să nu vă mai subestimați mulți dintre voi, peștilor, pentru că aveți nevoie să vă păstrați conexiunea cu Divinul, nu doar printr-o rugăciune rostită sau gândită, ci pur și simplu printr-un stil de viață care să fie ca o rugăciune. Da? Și atunci, stilul de viață prin care să mențineți contactul cu divinitatea trebuie să fie chiar acest tip de rugăciune trăită, da? Prin intermediul căreia vă dați seama, într-adevăr, ce sunteți voi pentru voi înși vă, pentru cei din jur și care este importanța locului vostru în lume, indiferent că aveți un job mic sau mare, sau sunteți într-o familie simplă și modestă sau într-o familie mai înstărită, nu contează. Veți avea o sincronicitate care o să vă dea de gândit despre parcursul vostru viitor. Acestea au fost informațiile inedite despre etalarea sincronicităților pentru săptămâna 20-27 noiembrie. Sper să vă placă, sper să vă fie de folos. Poate multe dintre informațiile de aici se vor împlini, dacă nu se împlinesc neapărat pentru unele zodiluațiile ca atare, ele sunt de folos oricum pentru evoluția voastră spirituală, dar fiți atenți la ce se întâmplă în viața voastră în săptămâna următoare. Și în funcție de opiniile voastre, după postarea acestei înregistrări, vom vedea dacă se merită să continuăm un astfel de o astfel de abordare inedită, da? Oracolul sincronismelor, de exemplu, în fiecare săptămână, sau ne oprim aici. Depinde de voi, de fiecare dintre voi. Eu vă doresc să aveți o duminică liniștită și foarte frumoasă.